aceasta la început. Doamne Tată Ceresc, venit în această după-amiază să îți binecuvântăm numele Tău și mulțumim pentru că ești un Domn atât de mare, un Dumnezeu viu și adevărat, un Dumnezeu care merită toată slava și cinstea și închinarea noastră. Mulțumim pentru că și în această seară ne-ai făcut cu pași în casa Ta. Pentru că, Doamne, ca Tu să binecuvântezi programul Tău, pentru să binecuvântezi cuvântul Tău, pentru să binecuvântezi robul de care Te vei folosi în această seară. Și te rog pentru noi, Doamne, Tu să ne dai o inimă și o minte deschisă ca să primim cuvântul Tău de la Tine și primindu-l să punem și în aplicare în viețile noastre. Te rog să ne dai cu înțelepciunea care Tine te sus în toate lucrurile. Și pentru toate îți mulțumim și te slăvim în numele Domnului Isus. Amin. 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 În seara aceasta avem fratele Ioan în mijlocul nostru, dorim ca Domnul să-l binecuvinteze și ceea ce a pregătit pentru noi să ne aducă iar nouă, să ne dea minte și înțelepciune, Domnul să punem în practică în viețile noastre. Însă înainte de a asculta, să mai cântăm cântarea, hai să cântăm cu toți în cor, Domnul e bun. El e un Tată iubitor, Domnul e bun. Hai să cântăm cu toți în cor, Domnul e bun. El e un Tată iubitor, Domnul e bun. Voi să cei pierduți curați, sufletul vostru prin săvați, mâna întinsă apucați, Domnul e bun, Domnul e bun, Domnul e bun. Hai să cântăm cu toți în cor, Domnul e bun. Spuneți la toți cei rătăciți,
Hello, Wayne. Can you hear me, Wayne? You have to unmute yourself. Recording in progress. Ok, pace, pace. Pace. Domnul e bun. Amen. I still think that the language of heaven is going to sound awfully like Romanian. Încă mai cred că limba cerului o să semene foarte bine cu românește. Amin. Amen. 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 Well, greetings from all your brothers and sisters here in Scotland. Salutări de la toți frații și surorile dumneavoastră de aici din Scoția. And what a blessing to spend some time together tonight again, just hearing from God and being with him and he with us. Și ce binecuvântare este să petrecem un timp împreună în seara aceasta, așa cu Dumnezeu, auzindu-L pe El cum ne vorbește și fiind și noi cu El. I was telling someone just a few minutes ago that I was about to be zoomed into Romania. Spuneam cuiva acum câteva minute că o să ajung așa în România prin intermediul Zoom-ului. So thank God for technology. Așa că îi mulțumim lui Dumnezeu și pentru tehnologie. Okay, we're going to dive right in tonight, if that's okay, to John chapter 2. Vrem să intrăm, dacă nu vă supărați, direct în Ioan capitolul 2. All right, so if you have a Bible, John chapter 2. Dacă aveți Biblia la dumneavoastră, deschideți la Ioan capitolul 2. Remember now, John says many other things Jesus did in the presence of his disciples, but these have been written. Vă aduceți aminte ce a spus Ioan, că multe alte lucruri a făcut și a spus Domnul Isus în prezența ucenicilor săi, dar acestea au fost scrise. Remember what Jesus says. Remember what John says. Vă aduceți aminte ce spune Ioan? These have been written. Why have these been written? Că acestea au fost scrise. Și de ce au fost ele scrise? So John has one big goal in mind, doesn't he? Ioan avea un singur scop mare în mintea lui. These have been written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life in his name. Aceste lucruri au fost scrise ca voi să credeți că Isus este Hristosul și crezând să aveți viață în numele Său. So John wants people to have life Deci Ioan dorea ca oamenii să aibă viața. because Jesus wants people to have life. Și asta pentru că Domnul Isus este viața aceea. So if you have life tonight, there's nothing to be more thankful for. Deci dacă în seara aceasta ai viața, ai toate motivele ca să fii mulțumitor. And there's no greater joy than to share that life with others. Și nu există o bucurie mai mare decât să împărtășești viața aceasta și cu alții. Let's not be selfish with the gospel. Haideți să nu fim egoiști cu Evanghelia. Amen. Amin? Let's not be selfish with the gospel. Haideți să nu fim egoiști cu Evanghelia. Really, an old British bishop, Ryle was his name. Un preot din vechime în Marea Britanie, numele lui era Ryle. He once said that there is nothing more selfish than being content to go to heaven alone. A spus că nu există egoism mai mare decât să te mulțumești că mergi singur în cer. Lord, help us be good ambassadors. Domnul să ne ajute să fim ambasadori buni. Okay, so this is what John wants. Acesta era lucrul pe care Ioan îl dorea, îl urmărea. He wants us to see Jesus. Dorea ca noi să-L vedem pe Domnul Isus. Wants us to hear Jesus. Vroia să-L auzim pe Domnul Isus. Wants us to know Jesus.
Vrea să-L cunoaștem pe Domnul Isus. He wants us to live for Jesus. Vrea să trăim pentru Domnul Isus. Okay, so that's the background. John chapter 2 now, still very early days. Deci acesta este contextul. Suntem acum în Ioan, capitolul 2 și suntem încă la începutul lucrării Domnului. Okay, early days, not long into Jesus' ministry. Da, deci suntem așa în primele zile, nu trecuse foarte mult timp din lucrarea Domnului. Try to remember that. Și încercați să țineți minte acest lucru. So when you hear teaching just now, when you hear Jesus teaching, when you read the different things that are going on, remember, just early days. De aceea când auziți învățătura Domnului Isus de aici și citiți ce s-a întâmplat, aduceți-vă aminte că era la începutul lucrării. We haven't even met. We haven't even gotten to chapter 3 yet. Încă nici măcar nu am ajuns la capitolul 3. We haven't even met Nicodemus. Și încă nu l-am întâlnit pe Nicodim. And so there's still a lot of curiosity. There's this is just the start of Jesus' teaching. Deci, exista încă multă curiozitate, pentru că acesta era doar începutul lucrării, a învățăturii Domnului Isus. There's only been one miracle that John records so far in Cana. Ioan ne relatează doar o minune care avusese loc până în punctul acesta în Cana. So early days. Deci erau primele zile, era începutul. As far as we know, John the Baptist knows who Jesus is. Din câte știm noi, Ioan Botezătorul știa cine este Domnul Isus. Because God's told him. Pentru că Dumnezeu îi spusese. The one you see the Spirit descending upon, this is him. Acela peste care vei vedea că se coboară Duhul este el. And now he's pointing them out to people wherever he goes. Și acum Ioan îl arăta, îl descoperea pe Domnul Isus oamenilor oriunde mergea. But try to remember that the rest of the world still is just finding out. They're starting to find out. Dar încercați să vă aduceți aminte că restul lumii, restul oamenilor, de-abia începeau să audă, să afle despre Domnul. That this is the Lamb of God who takes away the sins of the world. De-abia începeau să afle că acesta era mielul lui Dumnezeu care venise să ridice păcatul lumii. All just coming together. It's all just coming together. Da? Deci toate lucrurile doar încep să se pună cap la cap. Okay, if you remember in John chapter 1, John introduces us to the Word, doesn't he? The Word. In the beginning was the Word. Dacă vă aduceți aminte, în Ioan capitolul 1, Ioan ne prezintă cuvântul. La început a fost cuvântul. In the beginning was the Word was with God, the Word was God. Cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. The Word, the very communication of God, the Word, the communication of God. Cuvântul, adică comunicarea lui Dumnezeu. Jesus communicates God to us. Domnul Isus ni-l comunică, ni-l prezintă, ni-l transmite nouă pe Dumnezeu. God's not a man, God is spirit. Dumnezeu nu este om, Dumnezeu este Duh. How do we know what he's like? De unde să știm noi cum este El? Well, he comes. Dar El a venit. Right? The Word becomes flesh. Da, cuvântul s-a făcut trup. The communication of God becomes flesh. Comunicarea aceasta lui Dumnezeu, cuvântul se face trup. And listen, John Ascultați-mă. John 1:14. Ioan 1:14. Word becomes flesh, dwells among us. Cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi. We saw his glory Noi am privit slava lui. as of the Son of the Father, O slavă întocmai ca slava singurului născut din Tatăl. ascultați-mă, full of grace and truth. Plin de har și de adevăr. Okay? Really important. E foarte important. Full of grace and truth. Plin de har și de adevăr. And I want to suggest to you that in the early part of chapter 2 is a big demonstration of his grace.
Și eu aș vrea să vă sugerez faptul că la începutul capitolului 2 vedem o mare demonstrație a harului său. Jesus turns the water to wine at the wedding. Domnul Isus transformă apa în vin la nuntă. Beautiful, just a very beautiful example of just simple, undeserved favor. Un exemplu așa de frumos al unei favori nemeritate. Grace. Harul. Haru, grace. Okay, very just beautiful picture in the beginning of chapter 2 of Jesus, his mother. There's no wine, and it's not my time, but he performs a miracle and blesses this couple. Deci vedem o ilustrație așa de frumoasă la începutul capitolului 2, când mama merge și spune nu mai au vin, el spune încă nu mi-a sosit ceasul, dar apoi transformă apa în vin și o binecuvântare pentru cuplul acela. Okay, haru. Now comes truth. Și acum urmează adevărul. Okay, grace and truth. Da? Har și adevăr. Now comes truth. Acum urmează adevărul. That the truth that the Bible calls the righteous or the understandable wrath of God towards sin. That is the truth. Biblia spune că adevărul este acea mânie neprihănită a lui Dumnezeu față de păcat. Our sin offends God's holiness. That's the truth. Păcatul nostru ofensează sfințenia lui Dumnezeu. Acesta este adevărul. And we're sinners. Și noi suntem păcătoși. So this is a difficult truth. De aceea acesta este un adevăr dificil. Over here, I don't know if you have a similar saying, but over here we would say sometimes the truth hurts. Nu știu dacă aveți un proverb asemănător, dar noi spunem că uneori adevărul doare. Okay, so here, God hates sin. Dumnezeu urăște păcatul. Și It is offensive to God, infinitely offensive. Păcatul este ofensator la adresa lui Dumnezeu, îl ofensează pe Dumnezeu. And so the Bible does teach that God's holy wrath toward sin is ferocious. Biblia ne învață într-adevăr că mânia sfântă, neprihănită a lui Dumnezeu față de păcat este ceva feroce, ceva foarte aspru. So, grace and truth. Deci, harul și adevărul. Similar, love and justice. La fel avem dragostea și dreptatea. Da? Love and justice. Dragostea și dreptatea. So, we've seen some grace, now we're going to see some truth. Deci am văzut harul, acum o să vedem adevărul. Okay? Let's read verses 13 to 22. Și vom citi versetele 13 la 22. Ioan 2, versetele 13 la 22. Izgonirea vânzătorilor din templu. Paștele iudeilor erau aproape și Isus a suit la Ierusalim. În templu a găsit pe cei ce vindeau oi și porumbei și pe schimbătorii de bani șezând jos. A făcut un bici de ștreanguri și i-a scos pe toți afară din templu, împreună cu oile și boii. A vărsat banii schimbătorilor și le-a răsturnat mesele. Și a zis celor ce vindeau porumbei: ridicați acestea de aici și nu faceți din casa Tatălui Meu o casă de negustorie. Ucenicii lui și-au adus aminte că este scris: râvna pentru casa ta mă mănâncă pe mine. Iudeii au luat cuvântul și i-au zis: prin ce semn ne arăți că ai putere să faci astfel de lucruri? Drept răspuns, Isus le-a zis: stricați templul acesta și în 3 zile îl voi ridica. Iudeii au zis: au trebuit 46 de ani ca să se zidească templul acesta și tu îl vei ridica în 3 zile? Dar el le vorbea despre templul trupului său. Tocmai de aceea, când a înviat din morți, ucenicii lui și-au adus aminte că le spusese aceste vorbe și au crezut Scriptura și cuvintele pe care le spusese Isus. Amin. Amen. Okay. Almost seems like a different person.
Domnul Isus pare aici aproape o persoană cu totul diferită. Doesn't it? Nu-i așa? Early in the chapter, he goes to a wedding. Mai devreme în capitol, se duce la o nuntă. He's going to celebrate with the couple. S-a dus să sărbătorească împreună cu acel cuplu. Lovely thing happens, and he blesses the couple with the best wine they've ever tasted. Un lucru minunat se întâmplă acolo, el binecuvintează cuplul acela cu cel mai bun vin pe care îl gustaseră vreodată. That's nice, isn't it? E frumos, nu e așa? E plăcut. Da, frumos. Foarte frumos. Right? It's nice. Jesus este frumos. Right? He's however, but it's nice. Frumos. Da, deci e frumos, e plăcut ce se întâmplă acolo. Okay. Now what? Now what? Și acum, ce urmează? Now what? Ce e acum? It almost seems like a different person, doesn't it? Aproape că pare o persoană diferită, nu e așa? Be careful. Be careful. Fiți foarte atenți, foarte atenți. Right? God is perfect in every way. Pentru că Dumnezeu este perfect, desăvârșit în orice lucru, în orice fel. Perfectly loving, perfectly just. Este perfect de iubitor, perfect de drept. Perfect grace, perfect truth. Har perfect, adevăr perfect. He gives us, by his grace, he offers us what we don't deserve. Prin harul său, el ne oferă ceea ce nu merităm. But if we're not careful, Dar dacă nu suntem atenți, he'll give us what we do deserve. el ne va da ceea ce merităm. Be careful. Fiți foarte atenți. This is our God. Acesta este Dumnezeul nostru. Wow. Wow. Very interesting. It's very likely that Jesus does the same thing again at the end of his ministry. Fiți atenți, este foarte posibil ca Domnul Isus să fi făcut exact același lucru la sfârșitul lucrării sale. John records Jesus going into the temple and thrashing these guys for their ungodliness in the temple. Ioan îl prezintă pe Domnul Isus intrând în templu, răsturnând tot ceea ce aveau oamenii aceștia pentru că au necinstit templul, l-au pângărit. John says he does this at the beginning of his ministry. Și Ioan ne spune că a făcut lucrul acesta la începutul lucrării sale. And Matthew, Mark, and Luke seem to indicate he does the same thing again before he goes to the cross and enters Jerusalem at the end of his ministry. Iar Matei, Marcu și Luca par să ne indice faptul că Domnul Isus a făcut același lucru și la sfârșitul lucrării sale, înainte de a merge la cruce. And I just find that really interesting. Și mie mi se pare foarte interesant acest lucru. That you almost have these two bookends. Pentru că e aproape ca și când avem așa două capete, două coperți ale cărții. Of God's ferocious justice. În care vedem dreptatea aceea aprigă a lui Dumnezeu. It's truth. Adevărul lui. And in the middle you have this unparalleled expression of grace and love and goodness. În mijloc avem această expresie neasemuită de har, dragoste și bunătate. And so when it comes to the gospel and God's truth, we dare not miss either one. Deci când e vorba de Evanghelie și de adevărul lui Dumnezeu, să nu îndrăznim să ratăm una din cele două laturi. We can't miss God's love. Nu putem rata sau pierde din vedere dragostea lui Dumnezeu. But we can't miss his justice. Dar nu putem pierde din vedere nici dreptatea lui. We can't miss his grace. Da, deci nu putem rata harul lui. Can't miss his truth.
Dar nu putem rata nici adevărul. Okay, so let me give you 3 quick observations here. Și permiteți-mi să vă ofer 3 observații scurte aici. Okay, and the backdrop to all this chapter, verse 13, is that it's Passover. Și contextul la toate acestea îl găsim în versetul 13, care ne spune că era vremea Paștelui. Okay, this amazing picture of God's redeeming work in Christ. Paștele este această ilustrație extraordinară a lucrării lui Dumnezeu de răscumpărare în Hristos. This is God's grace and His truth. Acesta este harul lui Dumnezeu și adevărul lui. God passes over those who are under the blood. Dumnezeu trece peste, pe deasupra celor care se află sub sânge. Grace, E harul, love, dragostea, but He doesn't pass over those who aren't under the blood. dar nu trece și peste cei care nu se află sub sânge. Yeah? Da? Okay. God's justice, Și asta e dreptatea lui Dumnezeu. God's wrath. Mânia lui Dumnezeu. Serious business, serious Și business. sunt lucruri foarte serioase. Okay, so that's the backdrop. Acesta este fundalul. Here's just 3 observations. Și iată acum 3 observații. 3 things that we shouldn't miss. 3 lucruri pe care nu trebuie să le pierdem, să le ratăm. Number 1, we shouldn't miss the extent to which broken people are capable of messing up the glory of God. În primul rând, să nu pierdem, să nu ratăm măsura în care pot să cadă oamenii care au încălcat slava lui Dumnezeu. Okay, we shouldn't miss the extent to which broken people are capable of messing up the glory of God. Deci să nu pierdem din vedere măsura în care oamenii căzuți pot să încalce slava lui Dumnezeu sau să își bată joc de slava lui Dumnezeu. And we are all capable. Și cu toții suntem capabili de asta. Da? Da? We're all capable of messing up the glory of God. Cu toții suntem capabili de a încălca în picioare slava lui Dumnezeu, de a ne socoti slava lui. God's glory is the expression of the greatness of who He is. Slava lui Dumnezeu este expresia a ceea ce este El. And He created us to be a beautiful expression of that greatness. Și El ne-a creat pe noi ca să fim o expresie frumoasă a măreției Lui. A perfect expression of that greatness. O expresie perfectă a măreției Lui. But we're not. Dar nu suntem. We're all capable of messing that glory up. De aceea suntem cu toții capabili de a ne socoti slava lui Dumnezeu. And so we're told here it's Passover and Jesus comes to Jerusalem and He goes to the temple. Ni se spune aici că era în perioada Paștelor și Domnul Isus s-a dus la Ierusalim și s-a dus la templu. Now, think about that. Acum gândiți-vă la asta. Remember, the Bible is like a very Bible's like a very old time computer. Biblia este așa ca un computer foarte vechi. Hyperlinks, you know, hyperlinks. Și vă aduceți aminte că am mai pomenit despre atunci când te uiți la computer la ceva, vezi așa un link care te trimite la altceva. Dacă ai apăsat pe el, un cuvânt sau ceva, te trimite la altceva. Okay, you explain that, Christine. You have in a website, there's something that's in blue and it's underlined. You click on it, it takes you somewhere. Da, deschizi o pagină și vezi un cuvânt care este scris cu albastru, ai dat click pe el și te duce la altceva, îți deschide o altă pagină. Da, o altă pagină. It's hyperlink.
Așa se numește, hyperlink. That's what we call. All right. So temple. Exact la fel, găsim aici cuvântul templu. I think if Jesus goes to the temple, if there's any place, if there's anything he expects to find in the temple, what is it? Știm că Domnul Isus s-a dus la templu. Dacă Domnul Isus ar fi așteptat să găsească ceva în templu, ce ar fi fost lucrul acesta? What does he expect to find in the temple? Ce s-ar fi așteptat el să găsească în templu? Right? Remember when the temple was built, right after the temple was built, what happened? Vă aduceți aminte că exact atunci când templul a fost construit, ce s-a întâmplat acolo? What did God fill the temple with? Cu ce a umplut Dumnezeu templul? Da? Da? Okay? Glory, his glory. Slava lui. So Jesus is I think John maybe wants us to think that when Jesus goes to the temple, he's going to find God's glory. Eu cred că Ioan a vrut ca noi să fim conștienți de faptul că atunci când Domnul Isus s-a dus în templu, se aștepta să găsească acolo slava lui Dumnezeu. Da? Nu? Okay? Da? Nu? Înțelegeți? Right? It's the very heart of their worship. Pentru că acolo era centrul închinării lor. But what does he find? Dar ce a găsit Domnul Isus în schimb? Right? Surprise. Surpriză. Surprise. No glory. N-a găsit slava. Nada si slava. No, mess. Era de fapt un haos, un dezastru. Right? Jerusalem is filled perhaps with several million people for the Passover. Ierusalimul era probabil plin de câteva milioane de oameni care se aflau acolo pentru sărbătoarea Paștelui. And they were all there to offer sacrifices. Și toți erau acolo ca să aducă jertfe. And so they all need animals Așa că toți aveau nevoie de for the animale sacrifices. pentru jertfe. And things had become so corrupt Dar lucrurile au devenit așa de corupte that you couldn't bring your own animal into the temple. încât nu mai puteai să vii cu animalul tău la templu. You had to buy an animal on the spot there that they deemed acceptable. Și trebuia să cumperi de acolo un animal pe care ei îl considerau acceptabil. And the person you bought it from, they were collaborating with the priests. Iar persoanele de la care cumpărai animalele colaborau cu preoții, who were setting high prices for the animals. care ridicau prețurile foarte mult pentru animale. And the thing had just become a money-making operation. Și totul s-a transformat așa într-o operațiune de câștig de bani. Just making money. Da, doar făceau bani. Jesus comes to the place where the glory of God should be there. Domnul Isus ajunge în locul unde trebuia să se afle slava lui Dumnezeu. And if you were reading this for the first time, you should be shocked. Și dacă ați fi citit pasajul acesta pentru prima oară, ar fi trebuit să vă șocați. He doesn't find glory. Pentru că Domnul Isus nu găsește slavă, He finds corruption. ci găsește corupție. We should feel this. Parcă ar trebui să ne ia fiorii, să simțim lucrul acesta. Right? This is no joke. Pentru că nu era o glumă. And yet, listen, turn on the news. Și ascultați-mă, dați drumul la știri. Check the papers. Citiți ziarele. Go on the internet. Mergeți pe internet. Sau check your own heart. Check your own heart. Sau verifică-ți inima ta. Da? Check your own heart. Da? Verifică-ți, cercetează-ți inima ta.
And it won't take long before we see that all have sinned and fall short of the glory of God. Și nu ne ia foarte mult să vedem că toți am păcătuit și suntem lipsiți de slava lui Dumnezeu, Including us. inclusiv noi. So no finger pointing here. Deci, nu arătăm cu degetul spre nimeni aici. Just a terrible recognition of how quickly we as fallen humans can mess up God's things. Și trebuie să recunoaștem sincer cum noi, ca și ființe umane, putem să stricăm tot ce a făcut Dumnezeu. So don't miss that. Da? Deci nu pierdeți lucrul acesta, nu ratați acest lucru. Also, don't miss De asemenea, în al doilea rând, that don't miss that God is going to take this very seriously. nu pierdeți, nu ratați faptul că Dumnezeu va trata acest lucru cu multă seriozitate. God does not look favorably on the corruption of his glory. Dumnezeu nu se uită cu plăcere la modul în care slava lui este stricată, este coruptă. Da? Da? Because that is why he's made everything. Pentru că de aceea a creat el totul. It's all to express his glory. Toate au fost create ca să exprime slava lui. He does not look favorably on the corruption of his glory. Așa că Dumnezeu nu se uită cu plăcere la coruperea slavei sale. And so you see, Și vedem lucrul acesta. this is what's happening here. Pentru că asta se întâmplă aici. Right? Jesus is mad. Domnul Isus era furios. He's angry. Era mânios. There's nothing worse. Pentru că nu există ceva mai rău, mai grav. He's going to have to die for this. Domnul Isus avea să moară pentru acest lucru. This is infinitely offensive. Lucrul acesta este extrem de ofensator la adresa lui Dumnezeu. To his perfection. La adresa perfecțiunii sale. He's angry. El e mânios. Perfectly angry. Și este o mânie perfectă, desăvârșită. Not angry like you and I get angry. Nu o mânie așa cum avem eu și cu dumneavoastră. Right? We often get angry for the wrong reasons. Noi adesea ne mâniem din motive greșite. God never gets angry for the wrong reasons. Dar Dumnezeu nu se mânie niciodată din motive greșite. His wrath and his anger is perfectly justified. Mânia lui, dreptatea lui sunt îndreptățite perfect. And what happens here? Ce se întâmplă aici? It's almost hard to watch this because we think of Jesus so often as loving and kind and gracious. E aproape greu să urmărim ce se întâmplă aici, pentru că de cele mai multe ori noi ne gândim la Domnul Isus ca fiind plin de dragoste, de har, de bunătate, de milă. So it's almost like a different person than we often think. Aproape că ne se pare o persoană diferită de așa cum îl credem noi, îl știm noi. John wants us to see the contrast. Dar Ioan vrea să vedem contrastul. Grace and truth. Har și adevăr. When you think of Jesus, you think of the whole package. Deci când te gândești la Domnul Isus, gândește de la, să zic așa, tot pachetul, adică la totul, întregul acesta. He's very angry. El este foarte supărat, foarte And mânios. he literally makes a whip. Și literalmente face un bici. And he drives these people out of the temple. Și doesn't he? zgonește, ia lungă din templu pe oamenii aceia. And he scatters the coins and he throws over the tables. Le împrăștie banii, le răstoarnă mesele And he shouts. și strigă la ei. Striga!
He shouts. Da, de strigă la ei. Sometimes, as a parent, I have lost my temper. Câteodată, ca părinte, mi-am pierdut răbdarea. Are there any parents here tonight who have ever lost their temper? Sunt pe aici părinți în seara aceasta care și-au pierdut vreodată răbdarea? Da, nu? Da, nu? Da. Do Romanian parents ever lose their temper? Li se întâmplă vreodată părinților români să-și piardă răbdarea? Okay, it's good to confess your sin. E bine să vă mărturisiți păcatul. And I have very often through the years lost my temper. Și de-a lungul anilor, foarte des mi-am pierdut răbdarea. And I can remember especially my younger daughter, Naomi. Și mi-aduc aminte în mod special de fiica cea mică, Naomi, She always enjoyed pointing this out to me. care îi plăcea întotdeauna să-mi scoată ochii cu asta. Always enjoyed pointing this out, that I lost my temper. Îi plăcea întotdeauna să-mi spună, să-mi transmită că mi-am pierdut răbdarea. And she would say, Tata, don't shout. Și îmi spunea, tată, nu țipa. Da? Right? Maybe you have some children like that. Poate că aveți și dumneavoastră astfel de copii. They like to point out your shortcomings. La care le place să vă arate defectele. And with me, they're probably right. Și în cazul meu, probabil că avea dreptate. But Jesus shouts, Dar și Domnul Isus strigă, get out of here. ieșiți de aici, afară de aici. This is Jesus. Acesta era Domnul Isus. Get out of here. Stop turning my Father's house into a marketplace. Ridicați acestea de aici și nu faceți din casa Tatălui meu o casă de negustorie. John says that Jesus' disciple connected this to Psalm 69, verse 9. Și Ioan ne spune că ucenicii Domnului Isus au făcut legătura cu Psalmul 69 cu versetul 9. Quotes it there at the end of verse 17. Și ne dă citatul acolo la sfârșitul versetului 17. Right? That Jesus, the zeal for your house is consuming me, Jesus. This is your house, Father. Râvna Glory. pentru casa ta mă mănâncă pe mine. Domnul Iisus spune, aceasta este casa ta, Tată. In other words, I'm burning up. Cu alte cuvinte, mă consumă, mă mistuie. When I see your holiness and your glory being mocked. Atunci când văd sfințenia ta și slava ta cum sunt bagiocorite. Right? So don't miss this. Nu pierdeți, nu ratați acest lucru. We are so capable of messing up God's glory. Suntem așa de capabili să bagiocorim, să ne cinstim slava lui Dumnezeu. And every time we do that, Și de fiecare dată când facem asta, God's wrath, intervine mânia lui Dumnezeu. God's anger. Mânia lui, furia lui. And listen. Și ascultați-mă. That anger has to go somewhere. Mânia aceasta trebuie să meargă undeva. Hyperlink. Și iarăși este cuvântul acela de legătură, hiperlinkul. That anger has to go somewhere. Mânia lui Dumnezeu trebuie să meargă undeva. The wrath has to go somewhere. Mânia trebuie să ajungă undeva, să fie canalizată undeva. Doesn't it? Nu e așa? Where does it go? Unde se duce mânia lui? In the first instance, it's going to go to Jesus. În prima fază, ea va merge asupra Domnului Isus. He is going to absorb the wrath of God El avea să absoarbă toată mânia lui Dumnezeu for us. pentru noi. Right? We need to be under the blood. We need to be under the blood. Și trebuie să ne aflăm sub sânge, sub sânge. Right? The angel of death passed over those who were under the blood.
Îngerul morții a trecut pe deasupra celor care se aflau sub sânge. Grace, grace, Acesta grace, este harul, love. dragostea. The angel of the Lord did not pass over those who weren't under the blood. Dar îngerul Domnului n-a mai trecut pe deasupra celor care nu se aflau sub sânge. That's the truth. Și acesta este adevărul, Justice. dreptatea. Okay, and so last point here. Și Last ultimul point. punct aici, ultima observație, Don't miss how easy it is for us to mess up God's glory. nu pierdeți, nu ratați cât de ușor este pentru noi să bagiocorim slava lui Dumnezeu, să o necinstim. Don't miss God's holy wrath toward that mess, toward that sin. Primul punct, al doilea punct, nu pierdeți mânia sfântă a lui Dumnezeu față de păcat, împotriva păcatului. Finally, number 3, don't miss În ultimul rând, al treilea rând, nu pierdeți, nu ratați. don't miss number 3, the beauty of the gospel that is right in the middle of the mess of our sinful predicament. Nu ratați frumusețea Evangheliei care se află chiar în mijlocul osândei noastre, a situației noastre groaznice. I'll say that again. Don't miss the beauty of the gospel that is right in the middle of the mess of our sinful predicament. Da, deci nu pierdeți, nu ratați frumusețea Evangheliei pe care o vedem chiar în mijlocul situației noastre păcătoase, a osândei noastre. Right in the middle of human history stands the cross. Chiar în mijlocul istoriei omenirii stă crucea. Right in the middle of the Bible's story of human failure Chiar în mijlocul istoriei biblice care ne prezintă eșecul, căderea omului, is God's offer of salvation. se află oferta lui Dumnezeu de mântuire. And I love how John does this. Și îmi place așa de mult cum prezintă Ioan acest lucru. He's like a craftsman. Este așa ca un meșter. He's like a wordsmith. Este ca un, să spun așa, un maestru al cuvintelor. Right in the middle of our mess is Pentru God's că grace. în mijlocul dezastrului nostru se află harul lui Dumnezeu. Do you see it? L-ați văzut? You see it. It's interesting. I think these people, when Jesus brought out the whip, I think they knew that they were defiling the temple. Eu cred că atunci când Domnul Isus a luat biciul, oamenii de acolo știau că ei pângăresc templul. I think deep down inside, they knew that the temple was defiled. Eu cred că în adâncul inimii lor ei știau că templul este pângărit. I just think they'd probably just gotten so used to it that it didn't bother them anymore. Dar cred că s-au obișnuit atât de mult cu lucrul acesta încât nu-i mai deranja. And we have to be careful about that. Și trebuie să fim atenți în privința aceasta. We do. Da, trebuie. All of us. Toți trebuie. That we don't get used to our sin. Să fim atenți să nu ne obișnuim cu păcatul We don't nostru. get desensitized to our sin. Să nu devenim insensibili la păcatul nostru. We need to be reminded that how much God hates it. Și trebuie să ne readucem aminte cât de mult urăște Dumnezeu păcatul. Right? It's interesting here that when Jesus drives out the money changers, E interesant aici când Domnul Isus îi alungă pe schimbătorii de bani, none of them seem to argue with what he does. că niciunul dintre ei n-au venit să se certe cu Domnul Isus pentru ceea ce a făcut. Right? Did you see that? Verse Ați văzut? 18.
Versetul 18. They don't argue with what Jesus does. They just argue with who he thinks he is to do it. Deci n-au avut de comentat cu privire la ceea ce a făcut Domnul Isus, ci comentariul lor era că cine se crede el să facă acest lucru. What sign you going to show us that you can do this? Și spune, prin ce semne arăți că ai putere să faci astfel de lucruri? So I think, John he's painting a really interesting picture here. Ioan ne descrie aici un tablou foarte interesant. Maybe opening the way for the gospel. Și poate că deschidea calea pentru But do you Evanghelie. see right in the middle of the mess, do you see the gospel? Can you see the gospel here? Dar puteți vedea Evanghelia chiar în mijlocul acestui pasaj. You see it, verses 19, 20, and 21. You see the gospel. Versetele 19, 20 și 21. Vedem Evanghelia. Who do you think you are to do this? Cine te crezi tu să faci astfel de lucruri? And he does tell them, but he doesn't tell them straight. Și Domnul Isus le spune, dar nu le spune direct, He makes them think. ci îi face să gândească. Destroy this temple and I'll raise it up in 3 days. Stricați templul acesta și în 3 zile îl voi ridica. What? Cum? Cool. Destroy this temple, I'll raise it up in 3 days. Cool. Stricați templul acesta și îl voi ridica în 3 zile? Cum adică? Took 46 years to build this temple. Ne-au trebuit 46 de ani să construim templul acesta. Right? You Romanian, you guys are good builders. Voi românii sunteți buni la construcții. I've seen your building work. V-am văzut munca voastră de construcție. You're very good. Sunteți foarte pricepuți. Bravo, bravo. Right? But I don't think you're going to build in 3 days something takes 46 years to build, right? Dar nu cred că nici măcar nici voi nu puteți construi în 3 zile o clădire care a trebuit 46 de ani să fie construită. What's he talking about? Despre ce vorbea Domnul? It's the gospel. Evanghelia. It's the gospel. Verse 21. Versetul 21. He was speaking of El le vorbea despre the temple of his body. templul trupului său. And there's a little hint here that maybe even his disciples, maybe even those who were beginning to put their faith in him, didn't quite get this yet. Și avem un indiciu aici care ne arată că nici măcar ucenicii lui și cei care își puseseră încrederea în Domnul Isus nu au priceput acest lucru. Early days. It was still Da, early era days. începutul, erau primele zile ale lucrării Domnului. But then Jesus does die on the cross, and he does rise on the third day, and they remembered this. They remembered he Dar said, apoi Domnul Isus chiar a murit pe cruce și a înviat a 3-a zi și atunci au adus aminte de aceste lucruri. and right at the end of verse 22, Și îl vedem la sfârșitul versetului 22. they believed the scripture and the word that Jesus had said to them. Au crezut Scriptura și cuvintele pe care le spusese Isus. Right? Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. And Și the wrath of God. mânia lui Dumnezeu. Isn't that good? Nu este un mesaj bun, frumos? Domnul e bun. Domnul e bun. Right? Isn't that good? Da, nu este bun acest lucru. Takes away the sin Ridică păcatul and he takes the wrath și ridică sau ia mânia that we deserve. pe care noi o merităm. And so do we know this to be a truth in our life? Cunoaștem noi adevărul acesta în viața noastră? Is this what you are resting the entirety of your life in this world and the next? Are you resting it on this? Este acesta adevărul pe care îți basezi tu viața ta de pe acest pământ și viața viitoare? This foundation will never fail. Temelia aceasta nu se va schimba niciodată. Everything, there's nothing that we can build that will save us against God's righteous wrath. Noi nu
putem zidi nimic care să ne scape de mânia dreaptă a lui Dumnezeu. But the gospel will. Dar Evanghelia o va face. Jesus died for our sin. Domnul Isus a murit pentru păcatul nostru. He became a propitiation is the word, the propitiation for our sin. El a devenit o jertfă de ispășire pentru păcatul nostru. He absorbed, or he satisfied and absorbed the wrath of God completely. El a satisfăcut și a absorbit întru totul mânia lui Dumnezeu. The wrath of God completely satisfied. Mânia lui Dumnezeu a fost satisfăcută întru totul. Justice, Dreptatea completely satisfied. a Justice, fost satisfăcută, împlinită întru totul. love, Și de cealaltă parte e dragostea, right? Because he loves us. pentru că El ne iubește. So let's be sure that that is our hope. Așa că haideți să ne asigurăm că aceasta este nădejdea noastră, And that is the foundation of our life că aceasta este temelia vieții noastre and our message to the world. și că este mesajul pe care îl ducem lumii. Amin. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Recording stopped. Mulțumim, Frate Wayne, Dumnezeu să te binecuvânteze și pe tine. Thank you, Brother Wayne. May the Lord bless you too. Amin. Mulțumesc. Te așteptăm și fizic în România, nu numai pe Zoom. And we look forward having you physically here, not just Amin, amin, amin. Amin. Vrem să venim înaintea Domnului și cu rugăciune în seara aceasta, și așa cum Domnul ne-a vorbit din cuvântul Său, să ne cercetăm viața, să ne pocăim înaintea Lui, să ne cercetăm iertare pentru momentele în care am călcat și noi slava lui Dumnezeu și să-i mulțumim că este Cel care, în dragostea Sa, ne protejează sub sângele Domnului Isus Hristos, slăvit să fie numele. Haideți să ne ridicăm în picioare și venim cu rugăciune, începe cu partea fraților și apoi cu partea surorilor. Ne rugăm.